Un colaps natural este foarte aproape. Planeta nu ne va mai suferi pe noi, păcătoșii. Al treilea război mondial și conflictul nuclear continental este tot mai actual. În secolul trecut au fost 2 războaie mondiale și nu mai este un secret pentru nimeni că nu este meritul omului că al treilea și al patrulea război mondial nu au fost încă declanșate. Apocalipsa nucleară nu s-a produs. Încă mai trăim doar prin mila lui Dumnezeu, ca Evanghelia să fie propovăduită până la marginile pământului și oamenii să se pocăiască și să poată fi mântuiți. Încrederea în om s-a epuizat. El a declanșat războiul nuclear, a testat bombe în cosmos, a exploatat planeta pe uscat și sub apă. În trecut doar câteva țări dețineau un arsenal nuclear. Astăzi sunt angrenate și se întrec în cursa nucleară 10 de țări. Știți ce se întâmplă astăzi? Ce spun astăzi politicienii? Că lumea este mai aproape astăzi ca niciodată de un război nuclear, de problema care există în lume. Niciodată. Este așa o cursă pentru înarmare. Elon Musk este un om miliardar, un om de știință care se dezvoltă și încearcă să-și cheltuiască miliardele ca să plece cât mai repede pe Marte. Ce spune el? El spune că dorește să reușească să meargă pe Marte până la al treilea război mondial. Pentru că, spune el, nu este posibil să leviți. El înaintează diverse idei și spune: trebuie să preluăm controlul asupra științei, în sensul inteligenței, în ceea ce privește dezvoltarea roboților. De ce? Pentru că acele minți pe care noi încercăm să le creăm, roboții, vor nimici omenirea, vor începe să domnească asupra omului. Cu toate acestea ne lăudăm cu realizările secolului. Am făcut un calculator asemenea creierului uman, dar Hollywoodul a prezentat de mult scenariul referitor la faptul că inteligența artificială va face să explodeze planeta. În următorii 5 ani, superputerile vor înlocui oamenii cu roboți. În China, deja 70% din producție o fac mașinile, adică fiecare al 5-lea om al lumii este înlocuit. Pe planetă au apărut de curând televizoare, calculatoare, iPhone, internet. Bunurile civilizației ne ajută să trăim o viață îmbelșugată, dar de fapt să fim robi.